Prototype. Și este ultimul design pattern din zona pattern-uri creaționale. Deja am văzut Singleton, Builder, am văzut Factory cu Simple Factory și Factory Method. Ok? Și cred că în acest moment e clar pentru majoritatea dintre noi că aceste pattern-uri din zona creațională, inclusiv Prototype, care cumva va puncta concluzia, reprezintă soluții standard, reutilizabile, acesta fiind și definiția unui pattern, pentru probleme ce țin de crearea obiectelor, de instanțierea clasei. Da? Deci, aceste 4-5 pattern-uri acoperă probleme specifice creării sau instanțierii de obiecte. Și dacă ar fi să le trecem în revistă, și sunt acele slide-uri înainte de zona aceasta de pattern-uri, unde este, să zic așa, dată o simplă descriere a fiecărui pattern, o descriere care se rezumă la o frază sau la o propoziție. Și atunci, dacă ar fi să trec din nou prin acele descrieri, ca să ne convingem încă o dată că este vorba doar de probleme care țin de crearea de obiecte, ar fi așa: Singleton gestionează problema instanțierii unice sau creării unui singur obiect pentru o clasă. Da? Deci cum ne limităm sau cum îi limităm pe alții la la instanțierea unui singur obiect. Și asta este Singleton. Și am văzut diferite variante de implementare. Ok. După aceea, o altă problemă legată de crearea de obiecte este cum gestionăm detaliile unei familii de obiecte. Okay? Avem un framework și de obicei în programare orientată obiect totul conduce la un moment dat la un framework, pornind de la un nivel abstract. Cum gestionăm noi aceste detalii? Când avem o familie, un framework de clase înrudite, da, au toate la bază o abstractizare, o interfață sau o clasă abstractă, astfel încât, să decuplăm soluția noastră de detaliile acelor constructori aferenți fiecare clase, da? Adică nu vrem să fim dependenți de ei, și doi, să reduc nivelul acela de detalii. Imaginați-vă că avem un framework cu 30-40 de clase și la un moment dat folosim diferite tipuri, trebuie să cunosc toate aceste detalii despre toate acele clase, chiar dacă nu le folosesc. Și cumva aș vrea să simplific această interacțiune a mea cu acel framework. Adică aș vrea un singur punct, un punct central prin care eu să interacționez cu framework-ul și nu independent cu fiecare clasă. Le folosesc ca să le instanțiez, dar nu mă interesează aceste detalii. Și aici era Factory. Exact conceptul real în care ai o fabrică în care intră foarte multe resurse, inputul, sunt foarte multe detalii, dar pe tine ca și client te interesează doar produsul final. Adică te interesează, nu vrei să știi care sunt detaliile, care sunt furnizorii, care sunt resurse materiale. Ok, deci aici avem gestiunea centralizată și decuplarea de detaliile creării de obiecte sau instanțierii de clase dintr-un framework, dintr-o familie. Ok, și asta era Factory. Builder iarăși se întoarce la nivel de clasă, să spunem, pentru că un builder are o relație de 1 la 1 cu o clasă și anume aici vorbim de obiecte complexe. Și noi am rezumat că un obiect complex din prisma creării este un obiect care are foarte multe atribute, da? Care presupune inițializări și crearea lui într-un singur pas. Și ați văzut ce probleme am putea avea dacă mergem pe constructor cu toți parametrii sau ce probleme am putea avea dacă mergem pe constructor fără parametri. Ok? Și aici am discutat în detaliu. Ok, deci aici era vorba de crearea unor obiecte complexe. Și acum, ca să închidem povestea legată de aceste probleme creaționale, deci obiect unic, familie de clase sau familie de obiecte, obiect complex prin prisma detaliilor lui, ale atributelor, mai rămâne un singur aspect al procesului de creare, și anume performanță. Întotdeauna o funcție are nevoie de memorie, are nevoie de timp procesor. Da? Deci astea duc la ce? La conceptul de performanță, care se rezumă la memorie ocupată sau memorie necesară versus durată execuției. Timp procesor. Cu cât operațiile sunt mai complexe, cu atât ai nevoie de mai mult timp. Sau aici ajungeți în zona, să zic, problemelor blocante.
La Android ați abordat acest aspect și din acest motiv sistemul nu vă lăsa să faceți operații complexe sau operații blocante, să vă conectați la un backend sau să deschideți o conexiune HTTP din thread-ul principal și vă forțați să folosiți async task, adică programarea sincronă. Ok? Deci, când vorbim de funcții sau de execuția unor funcții, performanța lor de obicei se măsoară din aceste două perspective. Cumva astea sunt resurse de care și dispui într-un calculator. Și atunci, prototype este legat exact de această problemă, și anume, ce se întâmplă dacă crearea obiectului este costisitoare? Ce se întâmplă dacă durează foarte mult? Acum, dacă ai nevoie de acel obiect, trebuie să ți-l creezi, adică nu ai altă soluție. Poate să optimizezi algoritmul sau să faci un benchmarking sau un profiling și să vezi unde sunt problemele și să mai reduci cumva memoria și timpul de execuție, dar asta nu e un pattern. Asta ține de programare, de algoritmi, programare. Și atunci, unde intervine patternul? Problema este, dacă pornind de la această situație, de la acest obiect care se construiește greu, în sensul de memorie sau timp procesor sau ambele, ce se întâmplă dacă ai nevoie de mai multe instanțe ale acelei clase? Ce se întâmplă dacă trebuie să treci de mai multe ori prin același proces costisitor? Nu am putea cumva găsi o soluție prin care să reducem acest proces, adică să-l abordăm mai inteligent? Ok? Și atunci despre asta este prototype, iar problema pe care el o descrie este aceasta, și anume, de obicei probleme sună cam în acest fel, și anume aici avem o companie care dorește să dezvolte un joc 3D. Mă leg de 3D, de animație sau grafică 3D, pentru că asta este o zonă în care e foarte ușor să găsești astfel de probleme și mai are exact și această particularitate. Acele obiecte sau acea clasă e de multe ori instanțiată de mai multe ori și obiectele în sine arată la fel, adică ceea ce obții, doar că diferă printr-un set, să zic, minimal de atribute. Gândiți-vă că aveți un joc și ai o încăpere care e construită din blocuri de bază, să spunem, cărămizi virtuale, un fel de Minecraft, din blocuri de Minecraft, și până la urmă tu poți să obții o chestie complexă, o construcție complexă, folosind același bloc. Ce diferă de la un bloc la altul? Locația, poate umbra sau o altă culoare asociată texturii respective. Dar în principiu e același bloc, e același model 3D. Și atunci, dacă durează foarte mult să generăm blocul inițial, să încărcăm un obiect pornind de la niște resurse care sunt de obicei stocate în fișiere și care presupun niște prelucrări grafice, pentru a obține acea imagine complexă, trebuie să construim fiecare bloc de la zero, când de fapt ele sunt similare sau sunt identice cu celelalte, să zic în proporție de 90% sau poate 100%. Da? Și exact asta spune și problema. Cele două modele 3D pentru caractere sunt destul de complexe și generarea lor are impact asupra timpului de procesare și implicit asupra durată de viață acumulatorului. Aici, dacă vorbești de un telefon, aici mai intervine, sau de un laptop sau de un dispozitiv mobil, întotdeauna performanța e direct legată de puterea consumată, care e direct legată de durata de viață acumulatorului. Adică aici sunt alte restricții care țin și cât de eficient este soluția din această perspectivă, pentru că cine ar juca un joc care în jumătate de oră face ca acumulatorul telefonului sau tabletei să se termine? Adică trebuie să stai în permanență conectat la o sursă electrică, până la urmă pierzi mobilitatea, nu? Dacă e atât de complex, de ce nu-l oferi pe un laptop sau un desktop? Ok, deci vedeți și acest efect în zona dispozitive mobile și aici este ceea ce descrie problema. Același model este utilizat de mai multe ori pentru a popula o scenă cu personaj. Ok? Și trebuie să găsim o soluție eficientă. Și atunci, dacă obiectele sunt similare, dacă crearea unui obiect este costisitoare, care ar fi soluția inteligentă? Și anume, să-l creăm o singură dată și după aceea să-l clonăm. Prin clonare se obține un obiect identic,
doar că scurt-circuităm acel proces complex de creare. De ce? Dacă procesul în sine reprezintă încărcarea unui fișier, realizarea unor calcule, care în final să ducă la o colecție de date care este generată pe baza prelucrării acelor date și pe care tu acum o ai în memorie în acel obiect, în starea obiectului și jocul poate să afișeze acum modelul 3D, copierea acestui model, adică crearea unui alt spațiu de memorie de aceeași dimensiune și realizarea unui copy-paste, deci cumva tu vii la sfârșitul procesului și zici, ai obținut datele alea după 3 secunde, dă-mi-le și mie, este aproape instantă. Da? Deci alocarea spațiului și copierea dintr-o zonă de memorie în alta este aproape instant, adică costul este zero. Și asta spune și prototype. Da? Adică, în astfel de situații trebuie să reutilizăm obiectele, dar nu să le partajăm. Deci aici e o distinție foarte clară între ceea ce s-a mai discutat și la Java și la PO, între shallow copy și deep copy. Prototype este despre deep copy. Clonarea de obicei înseamnă copierea și crearea unui nou obiect cu date identice. Deci prototype nu înseamnă niciodată shallow copy. O să vedeți un alt pattern în secțiunea care urmează, dar nu azi, și anume flyweight, care este fix despre shallow copy. Despre cum putem reutiliza ceva ce este partajat de mai multe obiecte prin shallow copy, adică prin a-l referi. Dar prototype este despre deep copy. Da? Și atunci, soluția reutilizează obiectul prin clonarea acestuia. Ok, noi deja cunoaștem termenul de clonare și le spuneam colegilor noștri cu care poate la seminar deja am implementat acest exemplu, că în Java acest pattern este deja implementat. Deci Java, prin design, deja include conceptul sau patternul de prototype pentru toate clasele existente, dar implicit și pentru clasele pe care voi le definiți sau noi le definim. De ce? Pentru că ne aducem aminte că în Java, pentru a face deep copy, pentru a clona un obiect, în mod normal, putem noi să ne definim o metodă proprie, dar e recomandat să folosim o metodă de care a auzit toată lumea, și anume metoda clone, care este definită în interfața clonable. Okay? Ideea este că orice clasă pe care voi o definiți în Java implicit moștenește clone. De ce? Pentru că librăria Java standard implementează o variantă a funcției clone în object, în clasa aceea părinte pe care cu toții o moștenim. Da? Deci toate clasele în Java moștenesc object, e echivalentul referinței generice de la C++, adică void steluță. Da? E referința prin care puteți să gestionați orice. Și ei au luat această decizie de mult timp pentru a implementa deja acest concept. Și orice clasă pe care o defini sau orice clasă care există într-o librărie de Java are clone. Diferența între clasele pe care noi le definim și poate clase care există deja în Java, cum ar fi un array list sau un hash map, este că clone-ul din object, pentru că nimeni nu-și putea imagina în ce vor consta clasele noastre, clone-ul din object face shallow copy implicit. Adică, dacă vreți să-i vedeți implementarea, face un return this. Cu alte cuvinte, îți returnează referința către obiectul respectiv, ceea ce este shallow copy. Ok. Și atunci, de obicei, e recomandat să supradefiniți clone, astfel încât să modificați acea implementare default, care face shallow copy, printr-un deep copy. Deci, dacă noi dezvoltăm în soluția noastră un obiect a cărui creare durează foarte mult, de ce? Poate are nevoie să-și extragă datele dintr-o bază de date, poate se conectează la un REST, poate e un crawler care caută niște date pe internet, poate e un obiect care face prelucrări complexe, face o criptare, face prelucrări grafice. Deci cumva crearea lui presupune această operație și care în final duce la timp o durată de execuție mare. Deci dacă suntem în această situație, în Java, ceea ce trebuie noi să facem pentru a implementa prototype, el deja există, dar noi trebuie cumva să-l ajustăm la clasa noastră, este să supradefinim clone. Și în Java, ca să faceți acest lucru și să-i anunțați și pe alții că faceți acest lucru, e recomandat să adăugați această descriere în definiția clasei și anume să spuneți că implementați clonable. Dar e mai mult o declarație, pentru că moștenind clone-ul din object, când scrieți implements clonable, nu apare acea obligație de a supradefini imediat. Deci deja moșteniți clone.
Ok? Aici am putea avea o discuție, dar cred că ar trebui să invităm și pe cineva care a gândit limbajul Java, de ce au implementat clone prin acel shallow copy în object, pentru că de multe ori dacă nu înțelegi că se întâmplă asta, ai senzația că ai clone, doar că clone-ul ăla nu face deep copy și face fix opusul și poate nu-ți dai seama decât prea târziu. Ok, dar asta este altă discuție. Și atunci, prototype în sine, asta indică, acum dacă nu ești în Java, poate în alt limbaj care nu are această bază deja implementată, pattern-ul presupune ce? În definiția abstractă a obiectului sau a clasei sau a claselor respective, cum vă spuneam și în cursurile anterioare în Gov, întotdeauna se urmăresc principiile din Solid și unul dintre cele mai importante principii este DIP-ul, da? Dependency Inversion. Și chiar dacă ai o singură clasă, o concluzie a acestui principiu, chiar dacă ai o singură clasă, cumva acest principiu îți spune nu defini direct clasa, definește o interfață sau dă-i o definiție abstractă și după aia extind-o. Deci, cu alte cuvinte, lasă-ți pe viitor posibilitatea de a defini și alte tipuri din această categorie. Și atunci întotdeauna ar trebui să programezi prin interfețe. Într-o primă fază să definești o interfață pentru lucrurile pe care vrei să le implementezi sau o clasă abstractă și după aia să vii cu obiectul concret. Ideea este că de cele mai multe ori din lipsă de timp sau dorind să ajungem repede la soluție, nu facem asta și ne dăm seama mai târziu. Și ce s-a întâmplat între timp? Între timp am scris alt cod, alte module au folosit clasa noastră direct. Și aici au încălcat deep. Da? Adică instanțiind direct clasa noastră și gestionând-o printr-o referință de tipul clasei noastre, ele acum sunt dependente de clasa noastră. Iar dacă noi în timp venim cu alternative și de fapt venim cu un framework, soluțiile acelea trebuie modificate destul de substanțial, adică referințele alea trebuie înlocuite cu referința abstractă, adică trebuie să modifici cod într-un mod destul de evident. Și atunci, dacă cumva lucrați la o soluție care în timp sugerează că asta s-ar întâmpla, întotdeauna porniți cu un nivel abstract. Da? Chiar dacă pentru moment înseamnă încă 10 minute de lucru în plus, care poate nu duce la un efect sau un avantaj imediat. Pentru că după aceea tu extinzi această abstractizare și ai o clasă pe care o folosești. Dar în timp mai poți să mai vii cu încă o clasă, cu încă o clasă și cu încă o clasă. Și atunci, lucrând cu referințe de tipul părintelui, adică acestui nivel abstract, lucrurile sunt mult mai flexibile. Îți dai seama peste câteva luni că decizia pe care ai luat-o acum a fost una ok, pentru că tu după aceea în timp beneficiezi de aceste avantaje. Adică soluția nu trebuie modificată major ca să țină cont și de noile tipuri. Ok, deci pentru un alt limbaj, da, care nu are prototype, în nivelul acela abstract, care e baza pentru viitoarea ta familie de clase, trebuie să definești această metodă clone, sau cum vrei tu să-i spui, dar clone e, să zic, consacrat, deși nu-i cuvânt cheie, care cumva să sugereze că clasele tale viitoare, concrete, prin supradefinirea acestei metode clone și implementarea ei, vor da posibilitatea unei clonări, unei copieri a datelor. Și atunci ai prototype implementat. Da? Deci prototype este un mecanism prin care permiți obiectelor să se cloneze și astfel eviți crearea de obiecte noi cu aceleași date prin constructori care sunt costisitori, care iau timp, da? Care au nevoie de timp. Ok, deci despre asta este vorba în prototype. Aici aveți descrierea fiecărui concept. Iarăși, o reamintire, dar deja am punctat acest lucru și anume, atenție foarte mare. În Java asta este printre principalele probleme la care trebuie să fiți atenți, adică shallow copy versus deep copy. De ce? Pentru că știm că în Java toate obiectele sunt gestionate prin referințe și egal face implicit shallow copy. Okay? Așa funcționează Java și pornind de la asta trebuie să ținem cont de acest concept. Ok, avantaje. Crearea rapidă de obiecte identice. V-am zis, copierea unei zone de memorie într-o altă zonă de memorie e aproape instantă. Evită apelul explicit al constructorului. Da? Deci câștigi timp și resurse. Și ce se întâmplă dacă ai, de fapt, mai multe obiecte din acestea căror creare este costisitoare și pe care vrei să le ai undeva la dispoziție, astfel încât să le clonezi imediat.
și ai nevoie de mai multe instanțe identice, te duci la prototip, îl clonezi și obții repede. Și atunci, dacă ai mai multe prototipuri, poți să-ți creezi o colecție de prototipuri. Okay? Adică un hash map în care ții acele obiecte create prin constructor și după aceea, dacă ai nevoie să le clonezi, te duci repede în acea colecție sau în array list, îți iei obiectul și îl clonezi și ți-l multiplici de câte ori vrei. Atenție, aici aș vrea să nu faceți confuzie cu singleton registry și, iarăși, prototipul nu este un singleton. De ce? E o diferență majoră. Prototipul se clonează și implicit obții mai multe obiecte, mai multe instanțe ale clasei respective. Singleton nu se clonează și e unic. Poți doar să-l referi. Deci observați, singleton este despre shallow copy, adică am un obiect unic în memorie și eu îl refer prin mai multe referințe, dar de fapt mă joc cu același obiect unic. Prototype este fix opusul. Prototype înseamnă de creare de obiecte multiple, dar care sunt identice și le creezi prin clonare. Da? Deci sunt chiar opuse cele două concepte. Prototype versus singleton. Se bazează pe operații diferite. Shallow copy versus deep copy. Ok. Evident, aici, atenție la crearea de obiecte ce partajează aceleași resurse. Ce vrea să spun asta e fix, dacă vă mai țineți minte la PO, de ce era nevoie să scriem constructor de copiere, de ce era nevoie să supraîncărcăm egal și așa mai departe. Dacă în interiorul acelor obiecte, acelui prototip, există referințe, atunci când faceți deep copy, când implementați clonarea, trebuie să decideți ce faceți acolo. Le partajați, dacă trebuie să le partajați, sau le clonați. Evident că există un principiu de bază în PO care ar trebui să spună care spune că de fapt n-ar trebui să partajezi resurse din interiorul obiectelor, adică fiecare obiect trebuie să aibă starea lui independentă de altora. Și mai e un alt principiu care spune că 99% din situații, dacă obiectele sunt imuabile sau imutabile, e mai bine. De ce? Pentru că de multe ori modificarea stării obiectului, fără să-ți dai seama, duce la bug-uri logice și chiar e un curent așa care spune că mai bine toate obiectele ar trebui să fie imuabile. Adică vrei un obiect vrei să-i schimbi starea obiectului curent, lasă-l așa, creează-ți unul cu o altă stare. Okay? Și astea sunt niște principii care uneori ajută, dar nu țin de design patterns. Ok, deci cam asta ar fi dezavantajul. Atenție cum clonați, cum faceți clonarea, pentru că puteți să greșiți acolo în interior, să partajați sau poate uneori, dar eu vă recomand dacă nu aveți probleme de memorie, să copiați conținutul. Ok, deci asta ar fi povestea de la prototype și aveți deja încărcat un exemplu. Am făcut deja update la Git și le aveți aici. Am schimbat un pic și denumirea cursurilor ca să vină în ordine. Căutați denumirea pattern-ului. Ok, avem acea problemă cu model 3D prezentată în slide-uri și anume avem acest model 3D, da, care implementează Clonable, tocmai ca să marchez faptul permit clonarea lui. Vedeți, este o clasă abstractă, adică este echivalentul acestei imagini de aici, ceea ce vă spuneam, este abstractizarea de aici. Ok, așa ar trebui să programez PO în toate situațiile. Ok, și aici simulez eu un proces costisitor în ideea în care trebuie să ajung la un set de poligoane, care sunt fațetele, de fapt, modelului 3D. Ok, și aici deschid niște fișiere, le procesez. Ideea este că durează, să zicem, 2 secunde. Ok, restul sunt atributele clasei și metodele clasei și aici am clone-ul. Ok, și aici am asupra definirea clonului moștenit din object. Clonul în Java întoarce prin definiție object, o referință generică. Ok, îmi fac o copie. Aici apelez clonul din clasa de bază. Problema este că apelând clonul din clasa de bază, acum se face acel shallow copy. Și observați că în model 3D merg pe această implementare care de fapt este echivalentul implementării din object. Okay? Doar ca să vedeți, o să pun eu aici un comentariu și anume atenție că aceasta face shallow copy. Deci implementare prin shallow copy.
Cam așa este implementat clone și în Object. Ok? Deci asta e abstractizarea, nu poți să o folosesc, nu poți să o instanțiezi. Să zicem că pe baza acestor modele 3D am un asteroid și o navă spațială, da? Care vor fi cele două clase de aici. Evident, pot să extind cu mai multe. Și aici este asteroidul care extinde modelul 3D. Ok? Și aici am acest constructor care generează array listul respectiv. Ok? Și îl inițializează. Implicit, știm că acest constructor apelează constructorul din clasa de bază, da? Asta e povestea de la derivare moștenire, că o să treacă și prin acest constructor. Și aici am nava spațială, ok? Care face implementarea respectivă. Okay? Adică, la fel, extinde model 3D. Ce se întâmplă în acest moment dacă vreau să testez și, de exemplu, aici vreau să-mi creez 3 asteroizi. Hai să vedem ce se întâmplă. Deci o să definesc un asteroid. Ok. A1 egal cu new asteroid. Ok. Și duplic această linie și voi avea 3 asteroizi. Da? Adică e un joc spațial și trebuie să navighez printre asteroizi. Și atunci îi afișez. Sunt identici, doar că sunt în poziții diferite pe ecran. Și acum, dacă rulez aplicația, vedeți, e working, încarcă model 3D pentru asteroid și deja trebuie să aștept 6 secunde ca să ruleze acest cod. Și la fel se întâmplă și dacă vreau să adaug și o navă spațială. Și atunci, până la urmă, eu vreau să obțin cei 3 asteroizi, ei sunt identici și după aia evident că îi modific, pentru că acum, iarăși, toți sunt identici și tot va trebui să-i modific, adică să-i poziționez în alte locații pe ecran. Ok, și atunci cum fac acest lucru? Deci asta ar fi fără prototype. Cum fac cu prototype? Ideea este că în loc să creez aceste asteroizi de fiecare dată, deci fără prototype, aceasta e varianta fără prototype, și acum cu prototype, ok, ar fi să îmi creez prototipul, deci prototip asteroid, și în acest moment, după ce l-am, cei 3 asteroizi, sau mai mulți, devin de fapt, o să comentez ca să nu așteptăm 6 secunde să se întâmple asta, în loc de new asteroid o să fie prototip asteroid clone. Ok, la fel și aici. Problema acum este legată de faptul că, că metoda clone întoarce object și trebuie să facem cast de fiecare dată, cast explicit. Ok. Și acum, de-aia vă spuneam, atenție la cum se implementează clone. Clone-ul de aici din... scuze, aici am pus eu din greșeală, am făcut un copy-paste. Clone-ul trebuie să facă deep copy, da? Și aici este implementare prin shallow copy. Deci, dacă las această implementare, toți asteroizii în acest moment vor partaja acest array list de aici, de poligoane, ceea ce înseamnă că dacă aplic umbre sau pun undeva, nu știu, un soare, o stea și în funcție de poziția asteroidului este luminat diferit. Ok? Atunci când aplic efectele acelea de lumină sau de shading, de umbră pe un model, implicit fațetele poligoane respective se vor schimba, adică nuanțele culorilor sunt mai deschise sau mai închise în funcție de poziția lui față de sursa de lumină. Dar dacă ele partajează același set de poligoane, evident că toți asteroizii vor arăta la fel, deși ei sunt în poziții diferite, ceea ce nu e ok, adică o să arate ciudat. Și atunci, cum fac această implementare prin deep copy? Evident că n-am cum să am două implementări. Ok. Să comentez toată bucata aceasta. Și atunci ne facem o clonă. Da, deci clonă. Și în acest moment, pentru a copia obiectul în clonă, evident, dacă scriu clonă egal cu new model 3D, da, și trec iarăși prin acești parametri, și la clonare stau acele 2 secunde de fiecare dată. Deci cumva trebuie să evit această situație aici. Și am nevoie de un constructor care să nu facă acest lucru.
Da? Adică am nevoie de un constructor care să nu treacă prin acest set de parametri. Am nevoie de un constructor care doar să construiască obiectul, adică să îl construiască și să pună valori default pe ID, vectorul ăsta de poligoane sau tip. Și atunci aici aș avea nevoie de un constructor, model 3D, și ca să îl diferențiez, deși ăsta era mai potrivit, aici, în mod normal, ce ar fi trebuit să cer și un tip, dacă tot făceam acest lucru. Uite, îl pun aici, ca să-l schimb pe acesta și cumva să am constructorul default care de obicei nu face nimic. Ok, și aici să pun un this tip egal tip. Ok? În această situație, observați, constructorul default nu face nimic, deci rolul lui este doar de a crea un spațiu pentru un obiect, adică pentru un string, o referință string, o referință de array și un tip. Și acum, în clone, o să zic clone egal cu new model 3D. Problema este aici că sunt încerc să fac asta unde nu trebuie. Sunt în clasă abstractă și nu pot să o instanțiez aici. Ok. Și atunci, deci las varianta asta cu shallow copy aici, în clone, și de fapt acum trebuie să mă duc în asteroid și navă spațială, adică aici, și aici și să supradefinez clone-ul. Add override și copiez definiția lui clone de aici. Ok. Aici am asteroidul cu încărcare model 3D pentru asteroid, care apelează constructorul acela default. Ok. Și asteroid clone egal cu new asteroid. Ok. Acest constructor de aici îl va apela pe cel default, care nu face nimic. Ok. Și după acest moment copiez eu valorile. Clone tip egal cu this tip. Clone.id. Cred că era, să vedem cum era. E string și e private. Definit protected. Ok. Clone ID egal cu this.id și array listul clone.poligoane egal cu this.poligoane.clone. Și din fericire colecțiile în Java toate au implementat clone și aici îi dăm return clone. Ok. Da, și în acest moment am acest asteroid. Aici ar trebui să dăm și acel constructor cu tip. String tip. String parcă era. Tip, da. Și aici să apelăm super de tip. Adică să apelez constructorul care trece prin acest moment de 2 secunde, după care se încarcă modelul 3D pentru asteroid și tipul este, să zic, tip aici. Nu mai se justifică asta. Deci, în acest moment, dacă vreau să creez 3 asteroizi, adică aici pe test, creez un asteroid prototip și din acest moment îl clonez. Da? Și deci dacă rulez, vedeți, am working, stă 2 secunde și după aceea celelalte clone se realizează instant. Și în acest moment am 4, să zic, un prototip și alte 3 obiecte identice. Ce vă spuneam în prezentare, dacă aveți nevoie să faceți să gestionați mai multe prototipuri, iarăși se vede că se pot combina foarte ușor pattern-urile. Aici aveți un exemplu de prototype factory. Adică, îmi fac un hash map de prototipuri și aici fac un prototip pentru un asteroid, un prototip pentru o navă spațială, mi le stochez în acest hash map ca să le și extrag rapid după cheie.
Și am acest constructor static, vă spuneam eu că e foarte util în Java. L-am folosit și era o versiune în care se putea implementa un singleton prin acest constructor static sau bloc static într-o clasă. Aici îl folosesc tocmai ca să-mi inițializez acest bloc, această colecție statică. Da? Și se va întâmpla acest lucru când se încarcă clasa aceasta. Și aici am încarcă prototipuri și încep să le creez. Da? Adică îmi fac un prototip pentru navă spațială tip 1, îl salvez aici, îmi fac un prototip pentru asteroid și îl salvez în hashmap. Iar din acest moment, asta e o metodă factory, da, e un pattern factory. Dacă vreau să clonez prototipul și să obțin o nouă instanță, fără să mai scriu ceea ce scrisesem eu mai devreme, adică asta din test, această secvență de aici, automat cer prin această metodă clone-ul. Adică model 3D prototip getID, dacă l-ai diferit de nul, adică dacă l-am deja în hashmap, ok, copia clonează prototipul și altfel îl returnez. Ok? Vedeți diferența de ce ați văzut la, să zicem, la un singleton registry este că aici am inițializat prototipurile prin această variantă. Altfel, puteți să faceți și aceeași abordare și aici. Adică în get prototip, dacă prototipul nu există, atunci îl creai. Și iarăși ajungem la acel concept de care discutam și la implementarea de singleton, lazy instantiation versus eager instantiation. Adică varianta asta de aici, asta este eager instantiation. Ok. Ceea ce înseamnă că nu așteptăm ca cineva să ne ceară prototipurile și noi le creăm din start. Deci cum cineva are nevoie de factory-ul acesta, noi am generat toate prototipurile. Ok? Iar dacă vă întoarceți la implementarea de singleton și aici se făcea crearea prototipului doar când cineva avea nevoie de el, adică pe if-ul acest, pe else, îl creai, îl adăugai în colecție și după aceea îl returnai, acolo era lazy creation. Da? Adică întârziam crearea obiectului doar până în momentul în care cineva avea nevoie de el, pentru că putea în soluția aceasta să nu ceară nimeni o navă spațială. Și atunci de ce să creezi prototipul? Ok? Deci avantaje, dezavantaje și conceptul ăsta de eager versus lazy e legat de care este momentul în care creezi obiectul. Îl creezi de la început și aștepți ca cineva să ți-l ceară, eager, sau întârzi acel moment doar până la momentul în care cineva cere acel obiect. Că poate nu ți-l cere nimeni și atunci ai scăpat. Și nu trebuie să pierzi timpul ca să-l crezi. Dar uneori acestea au avantaje și dezavantaje, deci depinde de soluția voastră. Iar în termen de performanță, utilizatorii de obicei, și voi știți asta din experiență proprie, sunt disponibili să aștepte doar la început. De exemplu, la o aplicație mobilă aveți acel splash screen. Aștept să se termine loading-ul, dar e cumva singurul moment în care ești dispus să aștepți în aplicația respectivă. Da? Deci, din perspectiva utilizatorilor, cumva ai putea muta toate aceste procese costisitoare la început, pe eager. Da? Deci asta ar fi discuția legată de prototip. Dacă voi aveți întrebări. Eu vreau să întreb. Te ascult. Deci, până la urmă, facem override la clone în prototipurile concrete, nu în clasa abstractă, nu? Da. Așa indică și diagrama, dacă vrei, pentru prototype. Deci lăsăm clone Exact. care face shallow copy în Nu, eu n-aș lăsa clone-ul cu shallow copy acolo. Ok? În mod normal aș da definiția abstractă a lui clone aici, în abstract prototype, ca să-i forțez pe cei care implementează prototype 1, adică clasele concrete, să supradefinească clone. De ce? Pentru că dacă le dau o implementare standard aici, care face shallow copy sau care nu face o copiere integrală, că tu aici poți să vii și cu alte atribute noi, da? Adică prin extindere tu poți să completezi atributele, lista de atribute, creezi senzația că au deja clone. Deci cel mai ușor ar fi ca în clasa abstractă să dăm un throw unsupported operation și în clasa concretă să... Exact, adică așa. Uite că am revenit și mă duc pe model 3D și în mod normal aici fie o definești abstractă,
uite, las și varianta asta, adică doar o anunți și zici public abstract. Acum să vedem dacă noi intrăm în conflict cu faptul că noi moștenim o variantă implementată din obiect. Ok. Și se pare că nu. Și acum, uite, implicit făcând, definind clone din nou abstract aici, am o eroare compilare navă spațială și vezi, mă forțează add unimplemented methods. Ok? Sau cum zicea colegul vostru mai devreme, dacă vrei totul să dai o implementare, îi dai un throw unsupported operation exception aici. Și atunci cine apelează clone-ul își dă seama că nu l-a implementat și va trebui să implementeze. Dar hai să zicem că asta e varianta cea mai ok. Pentru că te conduce automat aici. Și acum la navă spațială va trebui probabil să fac ceea ce am făcut și la asteroid. Adică să iau codul ăsta, doar că aici nu mai am o navă, n-am un asteroid, am o navă spațială. Navă spațială egal cu new navă spațială. Ok? Iarăși aici trebuie să-mi definesc un constructor care nu face nimic. Navă spațială. Ok? Ca să nu mai trec încă o dată, pentru că și acest constructor de aici presupun că apera constructorul din bază cu tip și aici creez o navă spațială fără niciun parametru, clonez tipul ID-ul și poligoanele și le returnez. Da? Deci eu pe varianta asta aș merge. La examen, dacă nu avem de făcut factory sau dacă nu implică neapărat să facem și prototype, putem să ne rezumăm la a implementa clonable și să facem deep copy pe clone acolo unde ne trebuie. Adică la examen să presupun că ți se dă sau ți se cere să faci o clasă, da? Să zic că ai direct asteroid, da? Și întrebarea ta este dacă mai ai nevoie să vin cu abstractizarea. Exact. Spuneam. În Gov spuneam că întotdeauna vedeți nivelul de abstractizare, dar până la urmă conceptul de prototype, adică pattern-ul, înseamnă că soluția ta trebuie să îmi permită clonarea obiectelor. Ok? Și atunci, la examen, singura, să zic, problema pe care eu o văd întotdeauna, pe care nu o putem controla și care ne controlează, e timpul. Și atunci, la examen, dacă tu ai această clasă și o ai direct sau ți-o creezi tu, poți să implementezi direct clonable și să implementezi clone-ul direct aici. Ok. Da? Mulțumesc. De ce? Dacă tu după aia ai aici un constructor, cum e ăsta, evident că aici vei avea prețul pe care îl plătești aici, da? Acum noi îl moștenim de la modelul 3D, dar presupun că în soluția aia, aici stai 5-6 secunde. Nu? Și atunci tu îmi demonstrezi că prin soluția ta, în loc să mă duc prin acest constructor care are nevoie de 5-6 secunde, mă duc prin constructorul default aici în clone și după aia copiez datele. Adică dacă dovedești că în main creând 3 obiecte prin acest constructor, pierzi o grămadă de timp, dar după aceea implementând prototype, adică supradefinind clone aici, creezi aceeași colecție de 3 obiecte, dar mult mai rapid, e ok. Problema rezolvată, da? Deci am zis că la examen suntem flexibili în zona aceasta de implementare, atâta timp cât pattern-ul, adică nucleul lui, adică ceea ce el ar trebui să rezolve, e implementat corect. Trecem mai departe, dacă nu mai sunt întrebări. Și anume, trecem la o nouă poveste. Deci tot ce am văzut până acum era legat de creare de obiecte și am folosit, când o să vă uitați din nou peste cursuri, o să vedeți că de fiecare dată zic creare, instanțiere. Deci e clar că e o problemă creațională. Și acum trecem la o nouă zonă și anume acest set de pattern-uri structurale. Și astea sunt toate pe care le vom face, sunt 6. Unele sunt banal de simple, cum e fasad. Unele sunt un pic mai complexe, dar odată ce le-ai înțeles e ok, adică composite și flyweight. Și care e povestea aici? Adică ce le leagă? Deci, când vorbim de structurale, întotdeauna gândiți-vă fie la structura relațiilor dintre clase, dintr-o familie, sau la structura clasei în sine, adică la lista ei de atribute sau lista de metode. Deci structural privește nu crearea obiectului, ci cum arată el.
ce funcție are, ce atribut are, cum se leagă obiectele între ele dacă fac parte dintr-un framework, ca să putem construi o structură mai complexă. Deci, e vorba de structură. Și structura internă a unei clase e colecția de funcții și de atribute. Iar structura unui framework este colecția de relații dintre clase, adică implementare când vorbim de interfețe sau derivare când vorbim de extindere. Ok? Deci, problemele astea țin de structură, de structura claselor. Da? O putem modifica în timp și o să vedeți că în mare parte despre asta este vorba, pentru că noi înțelegem aceste pattern-uri. De ce? Pentru că ne așteptăm ca la un moment dat să vină schimbarea. Și dacă noi ne așteptăm și gândim soluția de acum cu această idee în minte, când schimbarea va veni, prin pattern-uri nu trebuie să modificăm major soluția. Ăsta este avantajul pattern-urilor. În timp își vor dovedi eficiența. Nu trebuie să modifici major soluția ca să o modifici. Da? Ok, și atunci, aici vorbim de adapter, facade, decorator, composite, flyweight și proxy. Ok, hai să începem cu primul, ca să începem să ne dăm seama de povești. Vă spuneam eu la Builder că diagrama UML e un pic generică și v-am zis că din fericire sunt doar 1, 2 sau 3 pattern-uri cu acea abordare, adică în GOF diagrama e un pic la un nivel superior, nu-ți dă toate detaliile și de ce? Cumva, în funcție de limbaj, ai diferite modalități de a implementa pattern-ul respectiv. Celelalte șabloane sunt foarte directe și ați văzut deja la prototype că diagrama UML îți spune exact ceea ce ai de făcut. Adică trebuie să implementezi clone. Da, adică e în fața ta, e altceva, nu trebuie să știi, decât să nu greșești la clone. Da, adică implementarea metodei ține de tine. Ok, iarăși la Simple Factory, diagrama UML era destul de directă. O să observați că la majoritatea pattern-urilor care urmează, inclusiv adapter, diagrama este iarăși destul de directă. Despre ce este vorba? Deci adapter ar fi adaptor. Deci clar trebuie să adaptăm clasa la altceva. Și rețineți că acum intrăm în zona aceasta de structura clasei. Adică cum aș putea adapta clasa la ceva prin prisma structurii ei. Și uitați scenariul clasic pentru adapter. Deci am o companie care dorește să cumpere un nou framework pentru serviciile din backend. Deci ei avea deja o soluție. Interfața pentru aceste servicii gestionează datele prin intermediul obiectelor de tip ACME. Deci ei în acest moment aveau un backend unde toate obiectele, toate instanțele pe care le foloseau erau deja clase care extindau o interfață numită ACME. Iar noul framework procesează datele prin intermediul obiectelor de tip micro. Ok, deci în principiu cele două librării fac cam același lucru, da? Adică au același scop, doar că o implementare conține clase ce derivează extind ACME, interfața ACME, cu o serie de metode specifice, iar cealaltă librărie, evident fiind dezvoltată de alții, extinde sau implementează o altă interfață. Deci aici vorbim de clase care fac același lucru, doar că funcțiile lor se numesc diferit. Ok? Care e structura unei clase? Colecția de atribute și de metode. Ok? Și acum, ce trebuie să facă firma asta? Evident că nu poți să arunce la gunoi soluția implementată pe baza obiectelor de tip ACME. Pentru că aia se leagă, a creat dependențe cu multe alte module. E ca și când ai rescrie totul de la zero, nimeni nu-și permite asta. Și atunci, programatorii acum trebuie cumva să integreze un framework în celălalt. Adică este ca și când, deși e diferit, are alte clase, îl integrezi în soluția ta și el pare că este de tipul ACME sau viceversa. E ca și când te deghizezi și deși tu ești o persoană, prin deghizare pare altă persoană. Ok? Până la urmă, acțiunile și funcțiile le faci tu, dar le faci altfel. Deghizarea aia poate presupune și un anumit comportament, adică mergi diferit, dar totul mergi. Deci nu e altcineva acolo, totul ești. Ok, deci cum integrăm două librării diferite care au același scop, adică dacă ar face lucruri diferite, n-ai putea să le integrezi, e clar că fiecare librărie ar avea un scop. Dar vedeți, aici e vorba de librării care au același scop. Deci cumva au funcții diferite, care se numesc diferit, dar scopul lor este același. În final ajungi la aceleași rezultate. Da?
Deci cum le integrăm pe cele două? Și aici este exemplu clasic din lumea reală cu adaptorul de priză. Ok? Presupun că la un moment dat voi sau cineva cunoscut a trebuit să plece, să zic, ori în Anglia, ori prin Asia sau în America și problema majoră acolo este că sistemul electric are alte standarde, adaptoarele sau prizele în sine au alt standard. Și evident că noi avem toate dispozitivele noastre electrice se conectează la standardul european, ca să spun așa, adică am această mufă cu 2 pini, mufă electrică pe care o pot folosi în sistemul nostru electric. Ok, și atunci, dacă mă duc în Anglia și vreau să folosesc laptopul sau încărcătorul de telefon, am două soluții. Da, e soluția aia muncitorească, care se mai întâmplă prin România, adică faci rost de altă mufă, tai cablu, le înnădești și te rogi să nu ia foc. Ok, evident că după aia ca să faci opusul operației când te întorci, da, aceeași tăiere, aceeași legare cu scoci. Lucru care nu e elegant și nu e nici, adică e chiar periculos. Și soluția care este fără a cumpăra un alt cablu de alimentare? Sau anume să găsești un adaptor de priză. Okay? Și observați, rolul lui este tot de a permite conectarea la o priză și până la urmă chiar dacă au voltaj diferit, până la urmă transformatorul ăla merge și poate să-ți alimenteze laptopul sau telefonul. Deci, până la urmă, scopul este același, și anume să folosești același cablu de alimentare pe care îl ai, dar la un alt sistem de conectare la prize. Da? Și ăsta, de fapt, e un adaptor. Și ce am făcut noi? Am adaptat sistemul lor electric la sistemul nostru. Adică cablul meu de alimentare în continuare are mufa aceasta, să zic standard european, doar că prin acest adaptor eu pot să folosesc cablul respectiv pentru un alt sistem. Da? Asta e zona Americii, Asia și zona UK. Cred că și Australia folosește același sistem. Da? Ok. Deci, ăsta este un adaptor. Și care este avantajul? Clasele nu se modifică, însă se construiește o interfață ce permite utilizarea lor în alt context. E o deghizare. Este o deghizare a claselor existente, astfel încât ele să pară din altă poveste. Dar ele doar par. Pentru că, transparent, ele în continuare își fac treaba. Sau transformă date într-un format în altul. Ok. Deci, asta ar fi o sinteză a problemei. Am o serie de clase existente și un framework client. În framework-ul clientului, clasele astea ar trebui să extindă o altă clasă abstractă, lucru care nu se întâmplă, și atunci le adaptez. Da? Codul nu se schimbă aici, codul nu se schimbă aici. Ci noi doar intervenim cu această completare, creăm un adaptor, o legătură între codul existent și codul nou, da, la nivel de sintaxă. Iar tu nu trebuie să schimbi nimic nici aici, nici aici. Deci reutilizezi ce există și integrezi ce există într-un context nou. La nivel de adaptor, există două variante. Fie realizezi un adaptor la nivel de clase, deci toate clasele tale se vor adapta instant, fie adaptezi doar un obiect. Și de aici, din cauza asta, aveți această diagramă împărțită în două, dar sunt două variante. Deci aici aveți adaptor de obiecte și aici este adaptor de clase. Ok? Este ca și când, dacă revin la problema asta, la adaptor de obiecte, tu ai deja cablu de alimentare care are un anumit tip de mufă și atunci cumperi acest dispozitiv și prin intermediul lui cablul tău de alimentare folosește un alt tip de priză și ăsta este un adaptor de obiecte, sau poate într-un viitor apropiat, când cumperi cablul de alimentare, el arată mult mai complex, deci nu e doar o mufă de genul ăsta, ci cumva el se termină cu un astfel de sistem și tu, în funcție de niște butoane, activezi un anumit sistem de pini. Deci cumva cablul de alimentare din fabrică vine cu acest capăt. Ok? E deja, se poate adapta la orice sistem din fabrică. Evident că nu o să facă nimeni asta pentru că costul de producție va fi mai mare, plus că el e mai fizic, e mai mare și evident că e o industrie care se bazează pe faptul că noi trebuie să cumpărăm astfel de dispozitive. Ok, deci asta e diferența dintre adaptor de clase și adaptor de obiecte. La adaptor de obiecte e ca și când adaptezi doar un obiect care e specific unui framework la alt framework și te interesează doar obiectul ăla, el deja există și vrei să-l adaptezi, sau
adaptezi direct framework-ul. Și orice clasă de acolo pe care o vei instanția, ea poate să fie direct creată instanțiat. Da? Deci asta vrea să spună acest lucru. Ok. Hai să ne uităm pe schema de adaptor la obiecte. Deci, asta este clasa existentă și ăsta este contextul nou. Iarăși solid, iarăși vorbesc la nivel de abstractizare. Ce înseamnă asta? Înseamnă că în clasa existentă, deci aici puteți privi asta ca o familie, da? O familie de clase. Și asta e o clasă abstractă, dar ea definește interfața pentru acel framework, adică spune că toate clasele din această colecție de aici au o metodă, care se numește metodă. Și tu acum ai obiecte, da? Ai obiecte prin instanțierea acestor clase. Deci toate obiectele tale vor avea acea metodă. Acum, tu vrei să folosești aceste obiecte care au acest tip, clasă existentă, și care au această metodă, vrei să le adaptezi la un context nou, adică clasă context nou, metodă specifică. Deci, efectiv, se numește altfel metoda respectivă. În final, metoda asta face cam ce face asta, doar că se numește altfel. Ce ar trebui să faci ca să adaptezi clasa existentă fără să știi acest pattern? Păi te duci în codul sursă de aici, deschizi codul sursă și adaugi în clasa existentă și această metodă specifică. Și după aia poate în interiorul ei o apelezi pe aia existentă. Ok, ce ai făcut acum? Ai modificat clasa existentă. Și dacă chestia asta e necesară în viitor de 2, 3, 5, 10 ori, de fiecare dată ce faci? Te duci, modifici framework-ul existent, mai dai un update, un release, ca să ce? Ca să mai adaugi câte o metodă? Vă dați seama că asta e o poveste fără sfârșit, care la un moment dat duce la aceste modificări. Nu o să mai știe nimeni care era ultima versiune. Și atunci, ce zice adaptorul? Adaptorul zice așa: nu te atinge de asta, lasă-o așa. Merge, e testată. E închis acel proiect. Lasă-l așa, nu-l modifica. Hai să-l adaptăm. Și atunci, cum faceți ca un cățel să fie o rață? Sau un papagal. Uite că e mai simplu, că înțelegem că se poate. Cum faci să transformi un papagal, să-l adaptezi la o rață? Adică ai un papagal și se plictisește și vrei să-l pui să stea cu 3 rațe. Evident că rațele își vor da seama că e cineva ciudat acolo, că nu vorbește cu ele, adică scoate altfel de sunete. Ok. Și atunci, cum adaptezi papagalul la o rață, să zicem? E foarte simplu. Petreci ceva timp cu el, creezi un context prin care îl înveți să imite, și el până la urmă e tot papagal, să imite sunetele specifice unei rațe. Adică, în cod, ne definim o clasă, și ăsta e adaptorul, care ce face? Ca să semene, adică să spună, vezi că eu acum sunt tipul nou, extinde contextul nou. Ce înseamnă că extinde contextul nou? Asta poate să fie o clasă abstractă sau o interfață. Moștenești acea interfață. Deci în acest moment adaptorul, clasa adaptor, ca și interfață, adică dacă o întrebi tu ce știi să faci, ea îți va spune metodă specifică. De ce? Pentru că extinde contextul nou. Deci în acest moment adaptorul este o extensie, o clasă din acest framework. Care e șmecheria? E exact ca la întrerupător. Ai nevoie de cablu de alimentare al laptopului existent. Și anume, adaptorul are întotdeauna aici o relație de compoziție, deci asta este heză, da? Și anume are o referință către clasa existentă, către obiectul pe care îl adaptăm. Ăsta este ștecherul care intră în adaptorul respectiv. Deci, un adaptor este o clasă care extinde contextul nou, care conține referință către obiectul existent de tipul vechi și acum el, expunând interfața nouă, se comportă ca și când ar fi din contextul nou. Noi acum nu ne apucăm să rescriem codul, să facem copy-paste. Nu, refolosim ceea ce avem. Doar că metodele acolo se numeau diferit. Dar dacă aveau același scop sau găsesc o combinație prin care să le refolosesc, ia uitați ce se întâmplă în metoda specifică. De obicei, folosești referința la obiectul existent și de obicei rezolvi sau îndeplinești același scop specific metodei specifice prin metodele existente aici. Adică, simplificând, în metoda implementarea metodei specifice de aici, folosind această referință la clasă existentă, tu apelezi metoda de aici. Adică este cablul de alimentare care intră în ștecher, cablul de alimentare în adaptor, după aceea cablul de alimentare trage curent și îl duce în transformator. Ok? E același cablu, da? E funcția preia curent sau
ajută curentul să ajungă în laptop. Ok, ăsta este adaptorul de obiecte. Și tu poți să ai foarte multe obiecte de tipul ăsta instanțiate, ca să le adaptezi, îți faci această clasă. Și de fiecare dată iei obiectul, îl arunci aici, asta se numesc clase wrapper, adică îl împachetezi. Observați, iei obiectul existent și îl împachetezi într-o nouă cutie, care pare de un alt tip. Ok. Și în acest moment clientul lucrează cu obiectele vechi, de tip vechi, ca și când ar fi de tip nou, pentru că le-a aruncat aici, le-a încapsulat în acest adaptor. Ok, la nivel de clase, deci dacă vrei din momentul ăsta să creezi deja obiecte noi pe baza claselor vechi, dar care să fie instanțiate sau adaptate din start, deci nu vorbim de un obiect existent, ci vrei să creezi instanțe noi, dar să fie deja adaptate, deși ai putea merge întotdeauna pe soluția asta, adică creezi obiectele de tipul vechi, după aia le arunci într-un adaptor. E fix întrebarea de mai devreme. Deci ori mergi pe soluția asta, ori faci un adaptor de clase. Ce zice adaptorul de clase? Adaptorul de clase zice așa. Păi dacă tu vrei să creezi obiecte care moștenesc totul din contextul existent, dar în același timp vrei să-ți ofere și o perspectivă nouă, adică specifică contextului nou și vrei să le creezi. Deci ele nu există, dar vrei să-l creezi de la zero, atunci adaptorul de clase nu mai are nevoie de o referință la obiectul existent, ci adaptorul de clase extinde ambele abstractizări. Ok? Și aici extinzi clasa pe care vrei să o adaptezi și în același timp extinzi sau implementezi interfața la care vrei să o adaptezi. Și iarăși aici, în interiorul metodei specifice, când implementezi metoda specifică, te refolosești de cele existente. Deci asta deja există, e implementat. Ok. Și în acest moment, dacă creezi o instanță de tipul acestui adaptor, e deja un obiect vechi care se comportă sau care spune că poate să se comporte prin prisma interfeței. Deci poți să folosești obiectele de tipul acestui adaptor, fie ca și context existent sau ca și context nou. Evident, noi vrem să le folosim ca și context nou. Deci ăsta e adaptorul de clase. Da? Deci dacă ai o versiune a unei librării și cumva cumperi o librărie nouă sau ai o versiune nouă a librăriei care are alte metode, ai gândit-o altfel, ți-ai dat seama că cea veche nu era desenată, să zic, ok, și ai regândit-o, atunci poți să păstrezi soluția veche și să o adaptezi la soluția nouă prin aceste adaptoare. Fie de clase, fie de obiecte. Da? Și aici aveți descrierea clasei existente, a contextului nou, ce reprezintă fiecare. Ați văzut, la fiecare pattern vă dau o descriere minimală a ceea ce reprezintă fiecare componentă din diagramă, ca să vă aduceți aminte povestea. Care sunt avantajele? Clasele existente nu sunt modificate. O să vedeți că, de fapt, toată suita asta de pattern-uri structurale, asta oferă. Modifici clasele fără să le modifici. Adică le faci să pară diferite, dar nu modifici definiția clasei. Nu te întorci în fișierul la Java și nu modifici nicio linie. Dacă vreți, ăsta e un criteriu de validare a soluției voastre, la examen sau la temă sau când implementați aceste pattern-uri în viața reală. Și anume, dacă zici că folosești pattern-ul și modifici ceva în clasa existentă, ai greșit. Ai încălcat ideea în sine. Pentru că ideea acestor pattern-uri este de a te lăsa să modifici prin adăugare, prin adaptare, clasa existentă fără ca literalmente să modifici vreo linie de cod. Ok? Deci întotdeauna aveți grijă la acest aspect. Pentru că asta e ideea acestor pattern-uri. Se adaugă doar un layer intermediar. Observați, nu se modifică nici asta, doar întotdeauna venim cu un nivel intermediar. E ca la Simple Factory. Pot fi definite cu ușurință adaptoare pentru orice context. Evident, atâta timp cât cele două contexte au același scop. Adică n-ai cum să adaptezi, nu știu, o librărie care te ajută să desenezi cu o librărie care asigură criptare. Deși poate găsești un algoritm ăsta în care cu steganografie ascunzi date în desene. Și atunci cred că le-ai putea adapta. Dar altfel, dacă au scopuri total diferite, n-ai cum. Adică ideea este că au același scop, dar interfața lor e diferită. Evident, dezavantaj. Adaptorul de clase se bazează pe derivare multiplă.
Lucru care nu este posibil în Java și știm asta. Aici ar fi bine ca asta să fie o interfață, de fapt, și asta să fie clasă abstractă sau clasă concretă. Dar aici e bine dacă asta ar fi interfață. De ce? Că aș putea face derivare din această clasă abstractă sau clasă concretă, care are deja implementată metoda, și aici să am interfață. Și pentru că, până la urmă, eu nu vreau să moștenesc de la contextul nou implementări, eu aș vrea doar să mi se dea posibilitatea să implementez contextul nou aici, astfel încât să mă refolosesc de cele vechi. Deci ăsta e un dezavantaj la adaptorul de clase. Dacă astea sunt două clase, nu poți și atunci mergi pe varianta asta, adaptezi obiecte existente. Pentru că, vezi, aici n-ai problema asta. Aici extinzi sau implementezi doar bucata asta de aici, din dreapta. Ok. Și hai să vedem și un exemplu pentru acest adaptor. De aici. Și anume, aici aveți ambele implementări, imediat să fac switch. Ok, pe Eclipse. Deci aici aveți două implementări, două exemple pentru un adaptor de clase și un adaptor de obiecte. Și hai să începem cu cel de obiecte. Să presupunem că avem un sistem care trimite mesaje de un anumit tip. Poate un sistem de logging, alerte, mesaje. Până la urmă, serializarea unui obiect e un mesaj. Da? Și aici am o interfață pentru mesaje de tip A. Adică, mesajele de tip A conțin o metodă getText, setText și afișare. Și ăsta e un sistem care comunică cu astfel de obiecte. Și ăsta este mesajul de tip A. Da? Care implementează interfața de tip A. Super. Și tu acum ai acest sistem cu mesaje de tip A și cumva vrei să îl adaptezi sau să-l integrezi într-un sistem nou care are alt tip de mesaje, dar în final sunt tot texte. Adică interfață tip B. Observați aici am getText care întoarce nu un string, ci întoarce un vector de stringuri. Cumva aici mesajul este spart pe cuvinte, vă puteți imagina acest lucru. setText, evident. Deci cumva aici în tip B, textul e o colecție de cuvinte. În partea cealaltă, textul era textul întru totul. Da? Era un string. Și aici cumva vrem să mergem, ca să ne fie mai ușor să ne extragem poate valorile, vrem să mergem pe vector de stringuri. Adică compunând stringurile acestea, obții în final același text. Ok? Și aici funcția nu se mai numește afișare, se numește display. Da? Vedeți că au același scop, doar că funcțiile, structura lor e diferită. Stochează altfel datele și funcțiile lor se numesc diferit. Și ăsta ar fi un mesaj de tip B care implementează aceste metode. Da? Adică e un vector de stringuri în loc de un string care să conțină toate acele cuvinte. Și atunci, cum fac eu astfel încât dacă am o colecție de mesaje tip A și o colecție de mesaje tip B, să adaptez un tip la celălalt? Adică aș vrea să stochez în aceeași colecție de mesaje de tip B și mesaje de tip A. De ce? Că până la urmă sunt texte. Adică ce contează că e colecție de stringuri sau că e un string unic? Până la urmă e același text. Da? Și atunci, cum fac acest lucru? Păi, conform diagramei, definesc un adaptor care ce face? Implementează interfața sau extinde interfața nouă. Uite, dacă mă întorc la diagrama UML, ia uitați, adaptorul extinde interfața nouă, ok? Și acum are o referință către obiectul de tipul pe care vreau să-l adaptez. Adică, am o referință la un obiect de tip A. Deci ăsta este un adaptor de la A la B. Asta îmi spune care e destinația, asta îmi spune ce adaptez. Și acum, evident, când creezi un adaptor, e absurd să nu-mi ceri obiectul. Adică, cum adică faci un adaptor și ce adaptezi? Nimic? Nu o să facă nimic și poate la un moment dat îți dă și null pointer exception când apelezi anumite metode. Deci, clar, aici îl forțez pe client ca atunci când face un adaptor să-mi dea și obiectul, da? Adică interfață tip A referință și vedeți ce o cer. Îi cer obiectul existent. Și acum, implementând interfața nouă, ce sunt obligat să fac? Să supradefinesc toate metodele specifice interfeței noi, contextului nou. Și uitați ce fac pe display. Păi stai un pic, că afișare nu face același lucru? Și aici mă folosesc de metoda afișare din tipul A. Ce fac pe getText?
Păi iau textul din tipul A, care e textul în totalitatea sa, și îl sparg pe cuvinte cu split, după spațiu. Și acum îl returnez ca și când ar fi de tip B. Ok? După aceea pe set text. Primesc un vector de cuvinte, eu știu că într-un A le pot stoca doar ca un singur string și atunci ce fac? Îmi fac un builder, le concatenez și acum mi le stochez în A așa cum le vrea tipul A. Un singur string. Ok? Și din acest moment eu pot să adaug în colecția de mesaje tip B. Ok? Asta ar fi soluția clasică în care le stochez pe toate ca fiind object și după aia folosești instance of, da, asta e fără pattern și vezi, aoleu, tu de care ești? Ești tip A sau ești tip B? Și toată munca asta care trebuie să o duci acum. Dar acum ia să vedem cum putem adăuga aici, deci cu adapter, cum pot eu adăuga în colecția de mesaje tip B, de exemplu, un mesaj de tip A. Păi, hai să ne facem un mesaj de tip A. Mesaj tip A și zic MA egal cu new mesaj tip A. Ok. Uite, îi adaug și un text, set text. Imediat. Exemplu de adapter. Ok, deci sunt 3 cuvinte și mi le-am setat și acum cum pot eu să-l arunc într-o colecție de tip B? E foarte simplu. Îmi fac un adaptor și zic A la B sau A to B. Ok. Egal cu new adaptor și aici îmi cere interfața tip A, adică îmi cere un obiect de tip A. EMA. Ok. Deci vedeți, am un obiect care a îmbrăcat, a luat obiectul EMA și l-a băgat într-o cutie nouă și cutia acum pare că este de tip B. De ce? Adaptorul extinde interfața B și asta înseamnă că dacă vreau să-l adaug în colecția de mesaje de tip B, scriu mesaje tip B, add și zic adaptor, A to B. Ok? Aici am zice, și vedeți, iarăși deep și solid. De-aia și Goff insistă pe acest concept. Aici când definiți, când lucrați și aveți o abstractizare, când lucrați cu clase concrete, e principiul ăla, program by interface, programează prin interfețe. Da? Adică mergi totdeauna pe abstractizare. Pentru că nu se știe că în viitor poate aceeași interfață o extinzi și în altă clasă. Și poți să beneficiezi de acest avantaj. Deci eu, în mod normal, aici colecția de tip B trebuia nu să o definesc ca fiind mesaje tip B, ci interfață tip B. Ok? Și acum, interfață tip B aici, mesaj în mesaje tip B. Și aici nu mai sunt dependent de o clasă concretă, de mesaj tip B. Îmi păstrez libertatea ca în viitor să adaug aici orice altă instanță a unei clase care extinde interfața tip B, inclusiv adaptorul. Și vedeți că acum adaptorul nu are nicio problemă și dacă le rulez din nou, adică trec prin ele, e clar că acolo e ascuns un mesaj de tip A, dar el acum va funcționa ca un mesaj de tip B. Ok. Da? Și dacă rulez, ok, deci aici am mesaj default tip B, mesaj default tip B și mesajul este exemplu de adapter. Și ăsta vine de fapt din A. Ok? Și așa ne adaptăm mesajele tip A la interfața tip B. Deci le poți reutiliza, nu trebuie să modifici mesaj tip A, ele acum se comportă ca și când ar fi de tip B. Da? Și asta este exemplul pentru adaptor de obiecte, iar pentru adaptor de clase, hai să presupunem că aici avem niște drivere și am o imprimantă, deci inițial în companie aveam imprimante matriciale, adică care implementau interfața imprimantă matricială și ele au această interfață, da? Adică print și cancel. Da? Pentru imprimanta matricială. Și ăsta poate fi un driver, să spunem. Și deja am sisteme care erau conectate la imprimantele alea matriciale, comunicau direct ca să formateze conținutul, că acolo n-ai foarte multă libertate așa la imprimare
și aveam deja acest sistem. Și ideea este că eu acum vreau să fac un upgrade la sistem și anume să înlocuiesc imprimantele matriciale cu imprimante laser. Da? Deci, am clasa imprimantă matricială care extinde, implementează această interfață și aici mai am interfața pentru laser. Și vedeți, în loc de print am laser print și în loc de cancel am cancel print. Ok? Și iarăși aici am string text și aici primește paragrafe la laser. Ok. Și atunci, ce înseamnă adaptorul de clase? Adică ne facem o clasă nouă care extinde atât clasa existentă cât și contextul nou. Evident, dacă sunt două clase abstracte sau concrete, nu putem să facem asta, dar aici avem o interfață din fericire. Evident, de aici moștenim implementarea existentă și aici suntem obligați să dăm o implementare pentru contextul nou. Și evident mă voi refolosi de ceea ce am moștenit de aici. Adică e fix același concept, doar că nu adaptezi un obiect, ci îți faci o clasă pe care dacă de acum o instanțiezi, deci dacă instanțiem adaptorul, el va fi un obiect vechi adaptat la contextul nou. Da? Și atunci adaptarea de clase e utilă când creați instanțe noi. Ca să nu treceți prin acest pas suplimentar, creezi instanța veche, după aia mai creezi un adaptor în jurul ei și așa mai departe. Ok, și atunci dacă mă întorc în cod, ok, share. Ok, am așa, adaptor imprimantă și uitați cum adaptez imprimanta matricială la laser, da? Pentru că sistemul era gândit să funcționeze cu imprimante matriciale și acum vreau să-l trec pe laser. Deci îmi fac o clasă care extinde imprimanta matricială. În acest moment moștenește tot de aici, da? Deci tot codul de aici, imprimantă printing cancel print. Ok? Și implementăm interfața nouă. Evident, suntem obligați să facem acest override pe laser print și cancel print și aici am nevoie ca eu în final să printez, am nevoie să convertesc acest string, acest vector de stringuri paragrafe la un singur text, pentru că așa funcționa matriciala, da? Primea un singur text. Și aici în adaptor îmi fac eu o metodă, aș putea face asta direct aici, da? Adică aici e libertate absolută. Nu mai face parte din contract, doar asta e. Restul ce face aici sau ce adaugi aici e problema ta. Îmi fac o metodă utilitară în adaptor care să convertească, la fel cu string builder, să convertească vectorul de stringuri la un string. Și aici apelez print. Ok? Deci diferența aici este, și se vede în test, că în momentul în care creezi un adaptor imprimantă, deja e ca și când aș construi obiectul vechi adaptat. Da? E un nou obiect care a moștenit totul de la clasa existentă, dar care oferă o interfață contextului nou. Și atunci ăsta e util, adaptorul de clasă e util când ai nevoie să construiești obiecte noi. Dacă ai o soluție care are deja obiecte de tip vechi, acolo e să ai un adaptor de obiecte. Da? Pentru că vrei să le modifici pe ale existente. Nu vrei să-ți modifici soluția respectivă și să o rescrii. Ok. Și aici adaptorul la imprimantă, vedeți, este de fapt de tip interfață imprimantă laser, pentru că extinde. El în același timp este și de tip vechi, că extinde imprimanta matricială. Dar rolul lui este de a-l folosi în contextul nou și de a-l gestionezi prin referința de tipul nou. Ok, și aici când apelez laser print, de fapt se apelează metoda printing din cea matricială. Acesta este un test cancel print. Ok? Și astea sunt funcții de aici, din interfața din imprimanta matricială. Cancel print printing. Ok? Deci asta este ideea adaptorului. Cu alte cuvinte, ați putea rezuma asta la următoarea problemă. Și anume, dacă ai o clasă care are o interfață cu niște metode și vrei să modifici clasa astfel încât metodele alea să fie altfel, să aibă același scop, dar să fie altfel, poate altă listă de parametri, poate să se numească diferit, nu te apuca să o modifici, definește-ți noua interfață și fă-ți un adaptor. Ok? Și uite așa adaptezi, ca și când ai modificat structura clasei la un context nou, în care ai alte funcții, dar care fac același lucru, cu altă denumire sau altă listă de parametri. Ok? Și vă spuneam, e vorba despre structură. E ca și când ai modificat clasa fără să o modifici. O păstrezi și doar o expui diferit. Da?
Deci ăsta este conceptul de adapter. Continui discuția pentru că acum vine un pattern similar, dar care nu e același lucru. Că dacă ar fi fost, nu ar mai fi existat. Ok, dacă voi aveți întrebări aici, să discutăm pe adapter. Dacă s-a înțeles care e ideea. Acum, prin exemple sau exerciții la laborator, se va înțelege și implementarea, dar v-am zis, cursul are rolul de a vă ajuta să înțelegeți problema, când se folosește pattern-ul, când avem nevoie de el. Și pe asta insistăm aici. Ok? Ok, și atunci hai să încheiem. Fasad e un concept foarte simplu. Asta o să-l las pentru cursul de luni. E o poveste care se explică în 5 minute. E legat de telecomanda asta pentru copii, care e tot o telecomandă, doar că e o telecomandă simplificată. Și cred că de multe ori e și mai util și pentru oamenii mari, că sunt uneori situații în care ai prea multe butoane și le ai degeaba. Ok, deci o să revin la fasad. Și acum decoratorul. Cele două sunt similare, dar nu sunt la fel. Deci, adaptorul ce face? Adaptează interfața clasei existente la o altă interfață. E ca și când ai face o nouă clasă cu o altă interfață, făcând copy-paste în mare parte la cea existentă. Deci îți adaptează interfața. Cumva se prezintă altfel. Și acum, la decorator, într-o primă fază veți avea tendința să credeți că este același lucru. Ideea este că aici, la decorator, are loc extinderea sau decorarea, eu o să vorbesc prin decorare, ca să mă refer la pattern, statică sau la runtime, și asta e foarte important, dar și în acest punct o să spuneți, păi stai un pic, că adaptorul de clase nu era o adaptare statică? Ba da. Păi și adaptorul de obiecte nu e o adaptare la runtime? Ba da, pentru că e un obiect care deja există și mi-l adaptez, ba da. Deci până în punctul ăsta și decoratorul se poate aplica static sau la runtime. Și aici vine diferența a funcționalității sau stării unor obiecte, independent de alte instanțe ale aceleași clase. Deci ce zice decoratorul? Zice așa, tu ai un copil mic, da? Care de obicei se joacă, merge, aleargă într-un anumit fel. E copilul tău. Ce crezi că se întâmplă dacă mergi la o petrecere din aia de copii mici și îl decorezi, de-aia același copil, doar pe el, adică nu schimbi calitățile tuturor copiilor, ci iei acest copil și îl îmbraci într-un costum de Batman. Și acum, dacă ați avut parte de astfel de petreceri, dacă vă mai amintiți copilăria sau ați fost de curând acum nu chiar de curând, că în ultimele 2 luni nu prea au mai fost astfel de petreceri, dar înainte, la, nu știu, rude, verișori, aveți frați mai mici și ați participat la astfel de eveniment, ați observat că făcând acest lucru se întâmplă o chestie interesantă. Același copil se schimbă, nu mai merge, nu mai aleargă în același fel. Îmbracă-l în Superman, o să zici că zboară. Evident, el simulează că zboară, că n-a reușit niciunul până acum să facă chestia asta, dar vorbesc altfel. Deci, aceleași acțiuni pe care copilul de mai devreme le făcea într-un anumit mod, prin decorare îl transformă. Deci, cumva, funcția de alergat, funcția de vorbit, e altfel. Produce alte rezultate. Ok? Ce făceam la adaptor? La adaptor nu se modifica comportamentul funcției vechi. Ea rămânea, doar că era îmbrăcată sub o altă denumire. Deci adaptorul nu schimbă funcțiile vechi, ci le adaptează la nivel de perspectivă. Se numește altfel, are altă listă de parametri. Dar în final e tot funcția aia veche care face treaba. La decorare, funcția din prisma perspectivei, adică funcția în sine, rămâne de cele mai multe ori la fel, se numește la fel, doar că se comportă total diferit. Deci asta este diferența majoră între cele două și de-aia le prezint la pachet, ca să se vadă diferența dintre cele două. Deci, decorarea modifică la runtime sau static starea sau funcționalitatea unor obiecte. Ce definește starea unor obiecte? Care e definiția stării unui obiect? Deci din ceea ce se definește într-o clasă, ce definește starea? Metode și atribute.
doar atribute. Ce definește interfața unui obiect? Funcționalitatea, Da, adică lista de... metode. Exact, de metode. Nu, adică starea unui obiect este colecția lui de atribute, culoare, înălțime, greutate. Asta e starea unui copil. Da? Nume, vârstă și așa mai departe. Care este interfața lui? Adică cum interacționează el cu lumea? Prin funcțiile pe care știe să le execute. Vorbește, aleargă, mănâncă, urlă și așa mai departe. Deci, starea obiectelor, rețineți că o să tot folosim acest concept, e chiar și unul dintre cele mai folosite pattern-uri și unul dintre cele mai interesante pattern-uri pe care le vom discuta, state, care de fapt e vorba despre starea obiectelor. Deci reținem că starea unui obiect este de fapt colecția de valori aferente atributelor. Iar funcțiile unui obiect sau interfața obiectului cu lumea exterioară este dată de colecția de funcții. Ok. Și observați că decorarea modifică, deci nu adaptează, modifică starea, deci cu alte cuvinte putem să adăugăm atribute noi unui obiect de un anumit tip fără a modifica clasa. Și acum, venind după cursul de tehnologii web, voi numai asta ați făcut. Da? Pentru că la JavaScript știți cu toții că tu poți să definești niște atribute pentru, să zicem, un presupus obiect. JavaScript-ul nu e orientat pe obiecte, e bazat pe obiecte, dar același obiect mai târziu putea fi decorat cu atribute noi. Adică e ca și când, dacă v-ați pus întrebarea acum, adică se creează o nouă clasă, nu ne interesează cum se întâmplă, dar era ciudat, pentru că în anumite situații același obiect putea avea atribute noi, care poate nu erau definite în descrierea inițială. Asta face JavaScript-ul. E numai despre decoratori. Și de-aia e flexibil limbajul. Adică te lasă ca anumite obiecte de un anumit tip să aibă și alte atribute. Că așa ai tu nevoie de ele acolo. Și aia sunt toți decoratori. Deci JavaScript face asta pentru voi. Se bazează pe decorator la greu. Ok. Și atunci, diferența majoră între adaptor și decorator este că adaptorul păstrează funcțiile, păstrează starea obiectului, doar îl adaptează la o nouă interfață, da? Îl prezintă altfel, dar el e ca și când îmbraci acest copil într-un costum de Batman și el în continuare merge, aleargă, vorbește frumos, cum vorbea și înainte, adică costumul de Batman nu îl schimbă cu nimic, doar că arată ca Batman. Ok? Dar decoratorul produce modificări majore. Obiectul ăsta, odată copilul ăsta îmbrăcat în Batman, are alt nume, poate are alte atribute, dar și poate sigur se comportă diferit pe aceleași funcții. Ok. Deci obiectul poate fi extins. Da, corect. Obiectul poate fi extins prin aplicarea mai multor decoratori. Ăsta e un alt avantaj al decoratorilor. E exact ceea ce face JavaScript. Poți să aplici foarte mult decoratori în cascadă. Clasa existentă nu trebuie să fie modificată. De fapt, povestea asta o vedeți, linia asta, afirmația asta e în toate slide-urile de la aceste pattern-uri structurale. Și utilizarea unei abordări tradiționale prin derivarea clasei duce la ierarhii complexe ce sunt greu de gestionat. Adică, dacă ai nevoie să modifici doar o funcție, doar într-un anumit context, de ce trebuie să faci o altă clasă care să extindă clasa existentă doar ca să supradefinești acea metodă? Păi ierarhia ta tocmai a crescut cu încă o clasă. Și dacă ai nevoie să faci asta în 10-20 de scenarii pe anumite funcții, ierarhia ta va avea o grămadă de clase de genul clasă inițială, da, care o folosești în 99% din situații și după aia clasă inițială, dar cu funcție aleargă diferită. Clasă inițială, dar cu funcție merge diferită. Și ai o grămadă de clase care diferă doar prin implementarea unei funcții. Crește ierarhia. Devine din ce în ce mai greu de gestionat. Ok. Și atunci, cum se face acest decorator? Deci e vorba de a lua obiecte existente și de a le modifica la runtime. Ok. Deci am iarăși povestea conform deep, am o abstractizare, un produs abstract, am o operație care e de bază, să zicem, pentru acest produs abstract și o listă de atribute care nu se vede aici, dar să presupunem că există. Și eu acum extind acest produs abstract într-un produs concret. Sau aici pot să am mai multe produse, tipuri concrete de produse. Da, sunt clasele concrete care fac parte din acest framework. Toate implementează operația, toate moștenesc atributele sau își definesc propriile lor atribute. Ok. Cum iei un obiect din ăsta existent și îl faci să se comporte altfel? Adică îl iei
și îi modifici funcția, fără să definești o clasă nouă sau îi adaugi un atribut nou. Păi definim o clasă numită decorator, care extinde și ea povestea. De ce? Decoratorul, ca și adaptorul, trebuie să facă parte din poveste, că altfel n-ai avea cum să-i folosești. Adică dacă clasa asta ar fi independentă, definită aici, n-ai mai avea cum să o folosești în contextul ăsta. E o clasă nouă, n-are nicio legătură cu produs abstract. Și atunci toate aceste pattern-uri cumva păstrează legătura cu contextul existent, adică ele nu sunt o poveste nouă. Fac parte din aceeași poveste, dar sunt un capitol diferit. Și atunci decoratorul, ca și adaptorul, extinde clasa existentă. Și ca să luăm obiectul existent și să-l modificăm la runtime, e ca și când i-aș modifica doar acelui obiect funcția aleargă sau fă ceva, iarăși am nevoie de referință către el. Și observați că decoratorul extinde clasa de bază și în același timp are și o referință de tipul clasei de bază prin care va gestiona obiectul pe care vrem să-l decorăm. Și acum, decoratorul, aici iarăși este un nivel abstract de decorator, dar cum întreba și mai devreme colegul vostru, dacă la examen poți să implementezi direct, da. De exemplu, aici, să presupunem că la examen ai nevoie de făcut doar un decorator care să rezolve o anumită problemă, poți să implementezi decoratorul direct aici. Dar, iarăși revin la Gov, care e bazat pe Solid, în special pe Dependency Inversion, și în Gov întotdeauna se definește un decorator abstract și după aia vii cu decoratorul concret. Și aici poți să ai cât de mulți decoratori vrei. Da? Ok, dar iarăși poate fi scurt-circuitată povestea dacă, de exemplu, ai nevoie doar de un decorator. De exemplu, poți să ai un decorator anonim. Poți să ți-l faci direct acolo, fără să definești o clasă nouă. Îți faci o implementare, să zic, anonimă la povestea asta abstractă și nu mai definești o clasă concretă. Ok, deci, un decorator extinde contextul existent și în același timp conține referință față de obiectul existent. Asta este diferența majoră față de adaptor. Uite, dacă le pun în paralel și deschidem cheat sheet-ul și aici, hai să vedem dacă le vedem în același, aici am adaptorul și builder unde e decoratorul, flyweight, proxy, adapter, prototype, simple, singleton, unde ești? Decorator. Ok. No. Asta s-a făcut de colegii voștri în anii trecuți și fiecare le-a pus în ordinea care a crezut. Acum cel puțin le văd în aceeași fereastră. Da, decoratorul e aici jos și adaptorul era aici sus. Da, trebuie să le minimizez. Ok. Hai să ne uităm la adaptorul de obiect aici sus. Observați, extinde contextul nou și conține referință către clasa existentă, către contextul existent. Decoratorul extinde contextul existent, deci la decorator nu există context nou, nu există asta. Și decoratorul extinde contextul existent. Vedeți, adaptorul extinde contextul nou și ambele au referință către obiectul din contextul existent. La fel și aici. Da? Deci această referință e și acolo și acolo. Ambele sunt clase wrapper pe tipuri existente, adică le iau și le încapsulează într-o cutie nouă, dar înăuntru e un obiect de tip vechi, doar că aici decoratorul se comportă ca și în povestea contextului existent. Adaptorul se comportă conform poveștii noi. Da? Ok, deci asta este diferența. Atenție aici să nu... Deci la decorator nu există context nou. Nu ți se dă interfața nouă la care vrei să ajungi. La decorator ți se spune, ai clasa asta existentă, are o funcție care face ceva, modifică-o, dar doar pentru obiectul ăla. Restul obiectelor rămân cu implementarea standard, dar acel obiect e special și pentru el aș vrea să modifici funcția, să nu mai facă ce făcea aia implicit, ci să facă ceva complet diferit. Și atunci o decorezi acel obiect. Da? Ok. Și uitați, aici am un decorator concret care, evident, e obligat să supradefinească operația existentă. Tu aici poți să-ți definești metode noi pe baza cărora să dai o nouă implementare a operației și atunci aceeași operație care aici avea implementare, aici va avea cu totul altă implementare. Ok? Și implicit decoratorul abstract pentru celelalte metode
care nu vrei să le decorezi, că poate nu vrei să schimbi toate metodele. Da? Deci tu în produsul abstract ai 5 metode și tu vrei să decorezi un obiect de tip produs și să schimbi doar una dintre cele 5. Ce faci cu celelalte 4? Păi în mod normal aici în decoratorul abstract, implementarea pentru operațiile alea 5 se bazează pe referința produsului existent. Adică dacă te oprești la acest nivel, decoratorul nu face nimic nou. E doar un wrapper pe un obiect existent. Și atât. Ok? Adică doar îl îmbracă și îl expune din nou cu același set de funcții care fac același lucru prin intermediul lui. Da? Vedeți, implementarea standard e produs decorat, punct operație. Și asta faci pe toate cele 5 operații. Dar după aceea, pe decoratorul concret, modifici doar acea operație care vrei să o modifici. Ok? Și atunci celelalte funcționează la fel ca înainte, doar că asta specială se comportă altfel. Și în același timp, cum vă spuneam, conform definiției, decorarea sau extinderea a funcționalității sau a stării. Nimeni nu te oprește ca acum să adaugi și atribute noi în decoratorul concret A. Ok? E fix ceea ce face JavaScript. Deci JavaScript se bazează pe decoratori astfel încât să vă lase pe voi să adăugați atribute noi pentru anumite obiecte care inițial au o structură dată. Dar asta face interpreterul de JavaScript. Adică transparent merge pe principiul decorator și de-aia se și spune că tu decorezi acele entități cu atribute noi sau modifici funcțiile. Ok. Deci, asta ne permite decoratorul. Să modificăm la runtime, și e cuvânt cheie, să decorăm, să extindem, să modificăm comportamentul sau starea unui obiect existent. Adică, fie să adăugăm atribute noi, fără a modifica clasa inițială, fie să facem ca anumite funcții să aibă altă implementare. Dar rețineți, ele își păstrează semnătura. Adică tu prin decorator poți să adaugi și funcții noi, diferite, dar poți să le modifici și pe alea existente. Ok, deci cam astea ar fi avantajele. Voi la JavaScript ați profitat din plin de avantaje și de-aia limbajul este foarte flexibil. Uneori poate e prea flexibil și poate pentru unii dintre voi la un moment dat a necesitat ceva timp să înțelegeți acea dinamică și acea flexibilitate. Ok? Decorarea este transparentă pentru utilizator, deoarece clasa moștenește. Ok? Deci în final tu ai obiecte care au același tip, doar că se comportă diferit și doar ele. Deci ăsta e un alt avantaj. Nu introduci tipuri noi. Ok? Decorarea se face pe mai multe niveluri, deci poți să aplici decorator la decorator la decorator și să faci, conform principiului interface segregation, să faci decoratori specifici și după aia să-i combini. E ca și când ar fi un builder care la runtime îți permite să modifici un anumit obiect, să-l tot decorezi, să-i adaugi chestii noi fără să te limitezi. Nu impune limite privind un număr maxim de decorări, dar evident crește complexitatea codului că după aceea nu mai înțelegi cum ai ajuns acolo. Sunt niveluri peste niveluri peste niveluri. Și aici intrăm în zona de dezavantaje. Da? Și adaptorul și decoratorul este un wrapper, da? Și pentru obiectul inițial. Utilizarea excesivă generează o mulțime de obiecte care arată la fel, dar se comportă diferit. Deci crește complexitatea codului. Aici o să discutăm și despre strategii. Uneori, poate un strategy sau să gândești printr-un strategy de la început e mai eficient. Dar revin. Când ajungem la strategii, mă întorc aici. Ok. De obicei introduc astfel de slide-uri ca să nu fim copleșiți de detalii. Adică aici o comparație, doar ignorați fasad. Deci adapterul asigură o interfață diferită obiectului și decoratorul asigură o interfață, să zicem, îmbunătățită sau modificată a obiectului. Și implicit asigură o interfață și sau o stare. O să completez eu cu acest aspect. Ok, hai să vedem exemplul și cu asta încheiem ziua. Cum vă spuneam, l-aveți deja pe Git. Deci sunt aici la decorator și aici în anii trecuți eu aveam un exemplu cu pizza și feedback-ul colegilor voștri a fost că nu am înțeles nimic din exemplu cu decoratorul cu pizza. Cum adică pizza se transformă în altă pizza? Ok. Și plus că te gândeai la alte lucruri, mai ales cum e acum, e aproape ora prânzului.
Și am lăsat exemplul vechi, doar că am adăugat un exemplu diferit care poate să vă ajute să vă concentrați pe ce e esențial și nu pe pizza. Ok? Și anume, hai să presupunem că dezvoltăm un framework pentru interfețe vizuale. Adică voi ați folosit .NET pentru aplicații Windows, poate la Java ați folosit Abstract Window Toolkit, cine a mai folosit, sau Swing, sau poate ați dezvoltat proiecte în C++ sau în Java pe Qt, care iarăși e un framework foarte folosit, cross-platform și uneori mai și, cred că e și open source sau are niște licențieri mai free. Ok, vreți să dezvoltați un framework similar. Și atunci, noi avem aici o clasă de bază pentru toate controlele noastre vizuale, care, și de aici vă amintiți de la PAU, de la aplicații Windows sau de la Android, unde aveți framework-ul Android pentru controle vizuale, și anume aveți pentru fiecare control vizual un text și un ID. Da? Ei, să zic, toate au chestia asta. Textul pe care îl afișez și ID-ul controlului. Și aici avem funcția click. Da? E interacțiunea de bază între utilizator și acel control vizual. Da? Deci face click. Ok. Și noi, în faza de dezvoltare, definim o clasă buton pe care o oferim în framework. Dar e un buton standard. E butonul clasic, care extinde controlul vizual abstract, are constructor pentru text și ID și click-ul e implementat. Adică e click-ul standard. Da? Imaginea butonului se schimbă, pare apăsat, generează un click standard. E ok. Deci e implementarea standard. Deci noi în acest moment avem această poveste. Și anume, din diagramă, e povestea asta de aici. Asta. Deci avem framework-ul. E control vizual abstract cu click și aici am produsul concret. Ok? Adică un buton standard. Și acum, noi vrem să dăm posibilitatea, sau poate cei care folosesc librăria noastră desenează o interfață care merge, doar că ar vrea să customizeze, să modifice butonul. Fie să aibă, nu știu, niște animații speciale, fie sunetul să fie diferit sau să poată să fie setat și așa mai departe. Deci, vedeți, avem nevoie să modificăm niște butoane care există pe interfață, dar doar anumite butoane. Pe varianta clasică ce am face? Păi am extinde buton, deci începem acum să continuăm povestea asta cu buton cu sunet diferit, buton cu animație 3D, buton și așa mai departe. Și acum ați extins clasa, framework-ul de butoane, cu clase noi care una vine doar cu un atribut în plus. Una vine cu o altă implementare pentru click. Deci diferențele sunt minimale. Și atunci, ca să evit să fac asta, da, și totul să permit clientului să genereze butoane diferite sau să și le modifice el la runtime, vin cu această poveste a decoratorilor. Adică, îmi definesc un decorator abstract pentru control vizual. Deci e implementare conform GOF. Dar, vă spuneam, voi puteți să săriți direct la un decorator concret. Pentru că nu avem timp la examen să le facem cum ar trebui. Ok? Și de multe ori ai nevoie poate de un singur decorator. Da. Cam astea ar fi argumentele. Dar aici e conform diagramei. Adică îmi definez povestea asta abstractă de aici și anume fac un decorator abstract pentru orice produs abstract de aici. Ok? Și asta este clasa decorator abstract control vizual care extinde control vizual abstract. Am acea relație de heză, deci am o referință, control vizual are o referință către, adică decoratorul are o referință către obiectul de tip control vizual pe care îl voi decora. Evident, am un constructor prin care, ca și la adaptor, nu are sens să creezi un decorator sau un adaptor de obiecte fără să-mi dai obiectul, pentru că la un moment dat ce faci cu el? Adaptorul și decoratorul în sine, ei nu știu să facă lucruri fără a avea ajutorul obiectului existent. Și atunci e greșit să lași pe cineva să creeze un adaptor sau un decorator fără să-i furnizezi referința către obiectul pe care vrei să-l adaptezi sau pe care vrei să-l decorezi. Pentru că o să crape cu un null pointer exception aici. Da? Pentru că referința aceasta nu este inițializată. Și atunci limitați această posibilitate cerându-mi explicit ca la instanțierea decoratorului sau adaptorului să primesc referința către obiect. Da?
Și atunci eu păstrez de această referință. Și observați aici, dau o implementare standard a decoratorului abstract. E fix povestea de mai devreme. Dacă ai 20 de funcții în clasa asta, ok, și tu nu vrei să le decorezi pe toate, ci doar una, ce faci cu celelalte? Păi celelalte sunt de fapt funcțiile standard pe care le apelezi prin obiectul existent. Și atunci de-aia, la acest nivel, ca să te scutească pe tine să faci copy-paste mai târziu în decoratorii concreți, pentru celelalte 99 de funcții pe care nu vrei să le modifici, în nivelul acesta abstract al decoratorului, aici vii și dai această implementare standard pentru toate funcțiile moștenite de aici. Adică, cu alte cuvinte, le apelezi pe alea pe care obiectul deja le are. Ok? Deci ăsta este un alt avantaj al acestui nivel abstract. Te ajută să dai implementare standard, și aici aveți hintul, da? Adică pentru toate funcțiile alea te folosești de produsul ăsta și doar le apelezi, astfel încât ele deja să fie implementate. Și făcând acest lucru o singură dată aici, după aceea tu în ceilalți decoratori moștenești aceste implementări standard, care în acest punct nu aduc nimic în plus. Le moștenești și atunci tu aici supradefinești doar funcțiile pe care vrei să le modifici. Ok? Altfel ar fi un copy-paste pentru restul de 99 de funcții, ai aceeași implementare de genul ăsta și aici, și în fiecare decorator faci copy-paste. Ok? Deci dacă ai mai mulți decoratori, e chiar un avantaj să ai acest nivel abstract. Ok, și asta fac și eu aici în click. Da? Deci dacă aveam aici încă alte 5 funcții, în decoratorul abstract le supradefineam pe toate și la fiecare era varianta asta standard. Dis control vizual, punct, metoda pe care el oricum avea implementată de aici, din buton. Ok, și acum, cum fac un decorator pentru un buton cu animație? Adică când dau click să se întoarcă textul, să am o animație pe text sau pe buton. Păi îmi definesc un decorator buton cu animație care extinde decoratorul abstract. Da? Sunt obligat să apelez constructorul parametrii, știm povestea de la PO. Și ia uitați ce fac aici. Decorez doar metoda click. Da? Deci dacă am fi avut și altele, le moșteneam oricum și nu mă interesau. Și atunci acest decorator buton cu animație decorează doar click. Și ce aleg să fac aici? Dar nu este obligatoriu. Aleg să execut și click-ul standard și după aceea să mai pun o animație. Deci, dacă iau acum un buton și îl decorez cu decorator buton cu animație, același buton pe click va face ceea ce făcea el înainte plus animație. Și asta aplic doar pe un anumit buton, pe un buton care există. Eu pot să am 5 butoane, dar doar unul va fi decorat. Un alt decorator, și anume decorator cu sunet special, la fel extind decoratorul abstract. Aici aduc un atribut nou, am nevoie de fișierul de sunet. Da? Deci aici butonul care va fi decorat e ca și când mai primește și un atribut nou, fișier sunet, dar doar acel buton, nu toată clasa. Evident, constructorul pentru acest decorator are nevoie și de fișier, nu ca să inițializezi, adică de ce ai decora un buton cu sunet și nu-mi dai sunetul. E fix povestea de a nu-i lăsa pe programator să amâne ceva pentru mai târziu, ceva ce ar trebui să-ți dea acum. Ok? Și acum, pe click, aleg să nu mai mă folosesc de comportamentul existent, adică vreau eu să modific total click. Click rămâne ca și definiție, doar că aici fac ceva complet diferit. Deci aici decoratorul ce face? Adaugă un atribut nou și în același timp click are un comportament total diferit. Și aici avea diferit, dar ați putea spune că refolosea și ce exista. Dar, cum vă spuneam, aici aveți libertatea în decorator de a face ce vreți voi. Că vreți să refolosiți, că nu vreți să refolosiți, e problema voastră. La adaptor ați văzut că problema iarăși e un pic specifică. De obicei în adaptor, aici implementai metoda din interfața nouă și de cele mai multe ori te foloseai de aia veche. Da? Deci o altă diferență, vedeți, de perspectiva asupra metodelor existente. De obicei decoratorul le modifică, adaptorul le cam refolosește. Ok, și acum cum testăm? Am două butoane pe interfață. Unul de login, unul
să preia date. Acum le testez, ele rulează și la un moment dat, în funcție de, nu știu, bifează utilizatorul o opțiune în interfață, în setări. Cumva la runtime setează ca butonul de login să fie cu animație și se schimbă asta la runtime sau se schimbă în funcție de ce a făcut el anterior. Deci cumva acel buton există în starea lui normală, dar la un moment dat trebuie să-l decorezi fără să repornesc aplicația. El trebuie să se schimbe, să facă altceva. Și atunci, ce fac? Îmi fac un decorator pentru un buton login cu animație, da? Și îl creez și vedeți aici, iau butonul existent și îl arunc în acest decorator și acum dacă scriu buton login cu animație click, e butonul vechi care acum execută un alt click cu animație. Și acum pot să zic, ok, pot să iau butonul de login și să-l schimb de data asta să adaug sunet și zic buton login cu sunet, new decorator buton cu sunet de buton login și fișierul de sunet și acum iarăși îl apelez și el acum execută și sunet. Și acum vine întrebarea, deci vedeți aici am doi decoratori diferiți. Unul adaugă animație pe buton, iar unul adaugă sunet pe buton. Și atunci zic decorare cu animație și sunet. V-am zis, decoratorii se pot aplica în cascadă. Și atunci cum fac? Deci aici aveam butonul decorat cu animație. Iau acest buton de aici și îl decorez și cu sunet. Adică abstract control vizual și zic buton login cu animație și sunet. Ok, egal cu sunet. Și zic egal cu new decorator buton cu sunet special, iar aici la control vizual îi dau butonul deja decorat cu animație. Vedeți, e butonul decorat aici. Faptul că mă joc întotdeauna prin referința comună abstract control vizual și decoratorul extinde aceeași clasă abstractă, vedeți, întotdeauna le folosesc pe toate, adică nu există diferențe între ele. Toate sunt gestionate prin aceeași referință de bază, și obiectele inițiale și decoratorii. Și atunci zic buton login cu animație și sunet, e new decorator buton cu sunet special, de buton login cu animație și fișier, să zic click 2 WAV, și acum când rulez, buton login cu animație și sunet click. Prima dată se execută click-ul din butonul cu sunet, de aici. Evident că dacă las și comportamentul vechi, deci o să vedeți click cu sunet din fișier, după aia se apelează click-ul din decoratorul anterior, adică animație text buton, și după aia se apelează și click-ul inițial. Ok? Și atunci, ca să vedeți doar această fază, am comentat ceilalți decoratori. Ok? Deci înainte de asta o să vedeți cele două butoane cu click-click și după aia iau butonul de login și i-am aplicat odată aici un decorator cu animație, deci click-ul generează și animație și după aia mai pus și sunet. Ok? Hai să rulăm. Și am așa. Click simplu pe buton login, click simplu pe buton preia date de aici. Și acum am decorat cu animație, n-am mai apelat click, după aia l-am decorat încă o dată și cu sunet, da, de click și am dat click. Și uitați ce văd. Click simplu pe buton login, animație text buton, click cu sunet din click WAV. Zip-zip-ul ăsta e de aici. Am făcut un decorator anonim și vă arăt și asta. Vă spuneam că uneori dacă ai decoratorul abstract, poți să-ți faci un decorator anonim și să-l definești ca o clasă anonimă, cum făceați la handlere pe evenimente, de multe ori mergeați pe clase anonime. Ok, dar acum același buton generează click-ul simplu, animația și sunetul. Da? Pentru că e butonul ăsta inițial de aici, decorat odată cu sunet și am luat decoratorul ăsta și am mai aplicat un decorator, cu animație și acum l-am mai decorat și cu sunet. Deci merge să aplicați în cascadă.
Și același funcție click, de fapt, se execută pe diferite niveluri. Ok. Iar aici decorez butonul preia cu un decorator ad hoc anonim. Asta înseamnă că zic că buton get date cu alt sunet, îmi fac un new decorator abstract control vizual de buton get date, deschid definiție pentru clasa anonimă și îmi dau eu o definiție pentru click aici. Ok? Altă definiție și de-aia este zip aici, să zicem. Ok, deci asta este povestea decoratorilor și a claselor adapter. De-aia am vrut să le fac la pachet pentru a se vedea diferențele dintre ele. Și adaptorul și decoratorul sunt două pattern-uri care sunt foarte utile în proiecte reale. De ce? Pentru că îți permit să modifici lucruri existente fără efectiv să definești clase noi, adică extinzând clasele existente sau să le modifici efectiv, să le modifici definiția.